Este o onoare pentru noi ca instituție, dar și pentru mine ca fost absolvent a SEML să fim alături de ei în parteneriat în această misiune. Recunosc că 30 de ani în urmă mă consideram fericit să fiu în poziția acestor studenți și să avem mai multă interacțiune cu oamenii de afaceri. Este important ca acești reprezentanți ai mediului antreprenorial pot să facă un schimb de experiență, pot să le ofere anumite sugestii, pot să le ofere această combinație între informația pe care o primesc pe băncile școlii din partea cadrelor didactice și dintre cei care sunt însuși practicieni, cei care sunt și știu cum se aplică aceasta în teritoriu. Pe lângă faptul că SEM este plenar ancorat în pregătirea tinerilor specialiști, dotându-i cu competențe, cu cunoștințe teoretice, o valoare adăugată mai mare obținem atunci când, în parteneriat cu mediul de afaceri, organizăm astfel de traininguri sau seminarii instructive pentru ca ei să facă cunoștință cu anumite istorii de succes, cu cazuri reale, studii de caz din practică, ceea ce le va oferi o posibilitate de a contempla, de a se gândi probabil la vreo idee nouă, de a valorifica oportunități. Am vorbit despre provocările care pot apărea pe parcursul carierei și că fiecare provocare este de fapt o oportunitate. Mi-ar fi plăcut să am parte de o astfel de experiență pe când eram eu studentă. Generația care vine din urmă va fi una promițătoare care va schimba lumea. Eu cred că tinerii pot schimba lumea. Insight-urile pe care le-am dat astăzi au fost din domeniul meu de activitate, eu fiind artist și deja mă consider o antreprenoare, de aceea cred că au fost insight-uri duble, cum poți comasa domeniul tău de activitate bazat pe o licență, pe o diplomă și finanțele. Timpul a trecut foarte repede pentru că am aflat lucruri noi, am fost informat, am făcut cunoștință cu personalități noi din Republica Moldova, care personal pentru mine au fost noi. Am aflat și am împărtășit cu experiențele sale și cred că a fost o informație destul de utilă pentru noi tineri. Am făcut azi, practic, fiecare activitate în care noi am fost implicați, deoarece noi am avut ocazia să ne impunem aici fiecare idee a noastră ingenioasă pe care o avem și, practic, noi la ore trecem mai mult partea de teorie, iar aici noi am putut în mod practic să ne expunem opinia și să discutăm cu niște traineri care, la sigur, ne-au oferit ceva folositor pe care noi o să o utilizăm în viitorul nostru, începând de la poziția corectă, respirația corectă și cum noi să vorbim.